Dragoș Păslaru, europarlamentar, membru în grupul Renew Europe, începuse mai devreme clipul. Acum ne va spune care este viziunea sa asupra rolului noilor tehnologii în educație pentru formarea skillurilor viitorului la elevi și studenți pentru a avea succes pe piața muncii. Să-l ascultăm. Da, sunt câteva unghiuri pe care vi le-aș propune, dar rapid, ca să nu le lungim. Primul unghi vine din munca pe care o depun chiar acum pe rezoluția pentru tineret. Cumva ce încercăm să facem la nivel european este să ne uităm la modul în care tinerii au fost afectați în timpul pandemiei. Avem inițiativa Comisiei de a avea 2022 drept anul tineretului european. Și în aceste condiții ne uităm un pic la tineri și în rezoluție se vorbește despre competențe, despre skills, cum spuneați mai devreme. Și aici este foarte interesant că dacă tot discutăm de transformarea duală, și anume tranziția verde și transformarea digitală la nivel european, primul lucru pe care cred că ar trebui să îl asigurăm pe partea aceasta de competențe sunt oportunitățile pentru tineri. Tinerii, până la urmă, se nasc și cresc într-un mediu digital, deci pentru ei zona aceasta de competențe este una nativă, care cumva n-ar mai trebui să aibă atâtea bariere, așa cum știm noi în sistemul formal de educație. Și aici ar trebui cumva să ne uităm puțin la partea aceasta de alfabetizare digitală și la crearea competențelor digitale ca o mare oportunitate a noi generații în materie de aceste, în folosirea acestor competențe. În al doilea rând, partea de tranziție verde este ceva ce discutăm mai puțin din perspectiva competențelor. Cred că motivația intrinsecă a tinerilor pentru aceste probleme legate de mediu, de schimbări climatice, îi face să fie interesați de competențele sau de ecocompetențe, cum se numește, sau competențele care sunt în domeniul tehnologiilor de mediu. Și cumva, tot în această rezoluție, am propus ca să luăm în calcul apropierea noilor generații de aceste tehnologii, pentru că, bună oară, dacă există și motivația intrinsecă, repet, de a vedea acțiune care să fie sustenabilă, ar însemna o legătură directă. Acum, pe lângă această chestiune care ține, să zicem, de un segment de tineri, a doua realitate importantă la nivel european este cea legată de volatilitate și de modul în care se schimbă, de fapt, competențele sau nevoile la competențe de la o perioadă la alta. Și atunci, chiar dacă discutam și înainte de pandemie de importanța aceasta formării continue și a capacității de a flexibiliza parcursurile profesionale și a recalifica și a îmbunătăți forța de muncă, cred că acum lucrurile devin din ce în ce mai importante. Și aici cred că este deja o nouă realitate, că paradigma aceea prin care parcurgi o formare profesională inițială și lucrul acesta îți dă niște competențe pe care doar le mai îmbunătățești, să zicem, prin experiență, dar rămâi pe același parcurs profesional, pe un loc de muncă stabil, eventual tot restul vieții, lucrul acesta deja nu mai este de actualitate și se schimbă din ce în ce mai mult. În România poate am resimțit mai puțin aceste lucruri, dar, în general, mișcarea pe care o văd de la Bruxelles și în discuțiile pe care le am cu colegii mei din alte state membre europarlamentari, cumva mă fac să atrag atenția asupra acestui lucru important. La noi, în România, există o debalansare între formarea profesională inițială, care e pusă pe un anumit tip de făgaș cu anumite standarde, adică cumva e de cât de cât așezat, chiar dacă avem o grămadă de lucruri de îmbunătățit, în timp ce formarea profesională continuă este mai degrabă ceva marginal. Și aici nu mă refer doar la, să spunem, luptele instituționale, cine să o coordoneze, ci pur și simplu la înțelegerea necesității stringente de a avea capacitatea de recalificare și îmbunătățirea calificărilor pe noile competențe. Deci asta mi se părea important. Și în sfârșit, un al treilea lung și mă opresc, este
legat de modalitatea prin care formarea de competențe este recunoscută. Și aici mi se pare foarte pertinent că discutăm astăzi despre acest lucru. Astăzi Comisia Europeană lansează practic un pachet legislativ important în care sunt două inițiative notabile în domeniul competențelor. Unul este legat de contul personal de formare și celălalt este legat de microcredențiale, ca să le denumesc așa mai barbarism, ceea ce ar presupune că atunci când te formezi și faci parte din activități de formare, chiar și în interiorul firmelor, deci nu neapărat certificate cu zeci de mii de patalamale în extern, ai posibilitatea să-ți încarci aceste competențe într-o platformă digitală paneuropeană care să-ți permită recunoașterea imediată și respectiv posibilitatea de a folosi aceste lucruri pentru mobilitatea la nivel european. Mi se pare o inițiativă extrem de bună și care cumva ar mai deseleni din birocrația atașată competențelor și formării și verificării și traducerii de diplome și așa mai departe. Cumva intrăm într-o zonă în care digitalul poate să joace un rol foarte important și să niveleze oarecum aceste disparități între cursurile care se fac, de exemplu, în interiorul companiilor și sunt nerecunoscute, deși îți dau competențe care practic sunt cel puțin la fel de bune, dacă nu mai bune uneori, decât cele care sunt, știu, acreditate ca baza unor cursuri de formare academice și nu numai. Deci astea sunt trei unghiuri: tinerii și competențele viitorului, formarea profesională continuă și nevoia de adaptare permanentă și respectiv inițiativele Comisiei legate de portabilitate și de flexibilizarea posibilității de a dobândi noi competențe care să fie recunoscute paneuropene. Am o completare aici, întrebare. Spuneați că nu va mai exista monopol al diplomelor, practic. Acum diplomele se acordă doar formal, adică în universități și în școli, prea puțin pe piața liberă, și atunci, probabil că în momentul în care oamenii vor găsi certificarea competențelor reale pe care le au la firmele care au autoritatea să certifice acele competențe, va fi mult mai ușor va exista o concurență cumva și va fi mult mai ușor și pentru oameni să le găsească și pentru firme să capteze aceste cunoștințe și să îi aducă pe angajați acolo unde vor. Întrebarea este, observați dinspre România vreun interes pentru aceste subiecte la nivel instituțional? Adică sunteți în contact cu ministerele din zona noastră care să vă spună, să vă întrebe ce se întâmplă? Dumneavoastră sunteți și raportor într-o serie de situații de genul ăsta pe anumite subiecte foarte importante. Care e comunicarea? Da, la nivel instituțional, din păcate, nu pe toate subiectele, din păcate pe unele subiecte, cum sunt și acestea legate de microcredențiale sau certificate, să le spunem, România este mai degrabă reactivă. Ce remarc însă ca un interes extraordinar este din partea sectorului privat. Deci asta este ceva foarte important. Să vă dau un exemplu concret. Când discuți cu tinerii despre formare în domeniu, știu eu, Java sau Python sau lucruri de genul acesta, care sunt limbaje care sunt folosite acum de către tineri pentru partea de programare, cumva este de la sine înțeles că aceste lucruri le înveți mai degrabă într-o firmă care programează și îți face formarea la locul de muncă și te învață cum să folosești aceste sisteme, decât la cursul despre, știu eu, să-i dăm o denumire fictivă, limbaje de programare ale secolului 21, în care te ia de la ce făceam eu, COBOL, Fortran, C++, până la jungla de astăzi, repet, cu Python and Co. Problema este clar că e nevoie în continuare, deci nu vreau să fiu considerat radical sau anarhist în materie de programe educaționale,
Dar la un moment dat, pentru un tânăr, e mai important să aibă capacitatea de programare efectivă și să știe cum să programeze, decât să treacă prin toată curicula unui manual care pe alocuri este poate perimat. Deci, ce vreau să spun, ca să răspund totuși la întrebarea inițială, eu nu pot să spun, sub nicio formă ar fi complet incorrect să spun că autoritățile românești sunt dezinteresate. Există interes. Ceea ce cred eu că nu am reușit să înțelegem este dimensiunea și forța schimbării care se produce acum. Cu alte cuvinte, în România există încă o inerție importantă și o reactivitate, un reactivism care cumva ar trebui compensat prin niște măsuri de reînnoire, de modernizare a sistemului educațional în general. Și aici e foarte important, nu totul ține de Ministerul Educației. Eu văd obligatoriu un trio între Ministerul Economiei sau cine se ocupă de politica economică, între Ministerul Muncii, cine se ocupă de forța de muncă și de formarea profesională continuă, și Ministerul Educației, care are mai ales partea de învățământ profesional și tehnic sau vocațional și zona aceasta de educație inițială în general. La noi, aceste trei entități sunt fracturate. Există, din punctul meu de vedere, incapacitate de a articula în comun o strategie sau o viziune care cumva să se poate alinia cu schimbările pe care le avem la nivel european. Și, repet, nu este doar o critică sterilă. Am o serie întreagă de idei și contribuții pe care le aduc chiar din Parlamentul European pe aceste lucruri și sunt convins că vom ajunge pe această zonă, dar cumva viteza este esențială până la urmă și în cât timp România va putea face acest lucru. Asta determină la capătul zilei competitivitatea României și modul în care vom putea avea o piață a forței de muncă care cumva să n-aibă ceea ce se numește astăzi mismatch, adică nepotrivit. Pentru că tu poți să ai, să zicem, oamenii formați în general, dar să fie formați pe ceea ce nu este nevoie în piața forței de muncă. Și atunci degeaba ai formarea respectivă, sunt resurse irosite care nu pot fi folosite de oamenii respectivi pentru a-și dezvolta niște cariere și a obține niște venituri decente, până la urmă asta fiind dezideratul lor la nivel individual. O singură chestiune mai am de lămurit și v-aș ruga dacă puteți un răspuns scurt. În 2016, când ați fost ministru în guvern, ministru al Muncii și Protecției Sociale, ați lansat o hartă a serviciilor sociale, care viza, printre altele, și familiile cu copii. Familii cu copii care au niște decalaje amplificate de pandemie în învățare, în foarte multe lucruri și asta, evident, pe termen lung va afecta și economia și societatea, cel mai probabil. Întrebarea este, ați urmărit cumva, s-a mai întâmplat ceva cu acel proiect? Apropo de perseverența și de continuitatea în proiecte. A fost continuat, a fost urmărit, a fost dezvoltat? Da, proiectul a fost îngropat și a fost imediat în anul următor dezvoltat un altul. Asta este tipic până la urmă administrației noastre, care nu reușește să treacă de la o anumită guvernanță politică la alta, lucrurile bune. Există în acest moment ceva similar, dar care este neactualizat. Din păcate, aș putea spune că dezideratul acela de piața serviciilor sociale deschise, în care statul să nu se simtă concurent al zonei private și, de fapt, în centru să fie copiii, că despre asta discutăm acum, și modalitatea prin care ei dobândesc accesul, rămâne încă o chestiune pe care probabil că vom regăsi din nou în strategia la care lucrează acum Autoritatea Națională. De ce? Și pentru că la nivel european am adoptat garanția pentru copii, care cere statelor membre să asigure accesul la educație. Repet, în România avem multe probleme cu sistemul educațional. Mulți ar arăta cu degetul la curiculă, alții și-ar da cu părerea cu privire la pregătirea profesorilor. Eu aș vrea măcar să avem chestiunea legată de acces fizic, adică să pot să ajung la școală,
acces în ceea ce privește materialele de care am nevoie ca să pot să-mi derulez procesul educațional și mă refer aici de la tablete sau ce ai nevoie dacă cumva educația e hibridă sau la distanță. Și nu în ultimul rând, lucrurile care țin de acces material, adică să familia să poată să-l trimită pe copil, să aibă ce-i trebuie, să poată să-l hrănească copilul respectiv, să aibă acel minim sprijin material ca să poată într-adevăr să urmeze orele. Deci cumva am ajuns, din păcate, în anul 2021 să discutăm tot de lucrurile de bază. Serviciile sociale erau gândite și sunt gândite în continuare să suplinească, mai ales pe zona copiilor vulnerabile, tocmai problemele astea de acces, deci nu neapărat să creeze olimpici, cât să poată să ne determine o reducere a abandonului școlar și a acestei situații care determină de fapt un cerc vicios generațional. Deci de la o familie vulnerabilă, dacă copilul nu are acces la educație, evident lucrul acesta se perpetuează. Vestea bună, că nu vreau să terminăm într-o notă negativă, este că în Planul Național de Redresare și Reziliență sunt incluse 3 miliarde de euro pentru combaterea abandonului școlar. Aceste măsuri pe care le avem acolo ar veni în completarea celor pe care le-am avea pe Fondul Social European Plus și eventual și în completarea celor pe care le avem în InvestEU pe fereastra socială. Deci resurse există. România poate într-adevăr să facă un pas acum radical în a-și asigura baza măcar de plecare în această reformă educațională și evident că voi face tot ceea ce pot la Bruxelles, împreună cu colegii mei europarlamentari, pentru a susține acest proces.